premeditată cu cel puțin 10 zile înainte. Avem o adresă din data de miercuri, 20 martie, ora 16:23, de la Prefectura Județului Cluj. Vreau să vedeți aici când a fost primit acest pas. Marți 20, 16-23, prin care Prefectura ne-a atras atenția. Pe data de 21 și 26 urmează să fie ocupată în sala Bordea. Pe baza informațiilor pe care Institutul de Abilitate ale Statului le-au avut cu 10 zile înainte, pentru că într-o grâșcă sau alta, de pe Piezisul sau în alte părți, unii studenți s-au lăudat că au primit bani și care didactice pentru ce au făcut în 20 februarie și pentru ce urmează să facă. Așa că vreau să știe toți colegii, că unii dintre protestatații plătiți pentru ceea ce fac și alții se lasă mai... Da, foarte bine. Cu acordul meu. Deci eu susțin ceea ce am primit instituția noastră de la Institutul de Abilitate ale Statului. Ok, acum haideți să rămânem în sala. Nu sala. Dacă doriți să aveți o sală unde să protestați, faceți acum o cerere și vă dăm o sală ca să nu împiedicăm studenții care au activitate. Haideți să rămânem. Ce să negociem? Vă dăm o sală, dar această sală mare este destinată studenților de la matematică. Nu vreau să negociez nimic. Vreau doar să vă informez. Dacă nu vreți să negociați, nu se numește anarhie. O democrație se negociază, stimați colegi. Am negociat aseară deja. Dumneavoastră trebuie să vă impuneți punctul de vedere. Ascultați-vă. Ne ascultați? Eu vă spun, vă dăm o altă sală și aici trebuie să lăsăm pe doamna profesor care este calificată de un semestru să țină cursurile studenților la matematică. Nu, vă întreb, mă ascultați? Eu vă ascult. Ok, ascultați-mă. Ascultați-mă. Ascultați-mă acum. Și noi v-am ascultat, ascultați-mă. Aseară avem o înregistrare care circulă pe internet de aseară, în care domnul Călin Rus, domnul prorector Călin Rus, ne transmite mesajul domnului Irene, prin care ni se spune că ni se permite să stăm aici. I-am spus condițiile în care să rămânem aici, pe termen nedefinit. Iar a existat o discuție despre orele care au loc în această sală, iar răspunsul domnului prorector a fost că o să se găsească o soluție pentru cursurile